În anul 1953, în plină sovietizarea României, imnul de stat a devenit Te slăvim, Românie. Versurile au fost scrise de Eugen Frunză și Dan Teșliu, sublinând prietenia cu Uniunea Sovietică și ideologia leninistă. În prezent, melodia este imnul național al Albaniei, la propunerea poetului Victor Eftemiu, de origine albaneză. Fanfara Promenada intonează imnul Republicii Populare Române, Te slăvim, Românie!